Metalosport a reușit să treacă și de Dacia Unirea Brăila. Echipa pregătită de Viorel Tănase a ajuns la 3 succese consecutive în partidele amicale, dintre care 2 sunt obținute în fața unor echipe de ligă secundă. Da, mă declar mulțumit pentru această perioadă. Sincer, n-am urmărit neapărat rezultatul, cu toate că ceea ce ai spus și tu dă moral jucătorilor, mai ales ținând cont că am jucat cu 2 echipe din fruntea clasamentului Ligii a doua, Seria 1. Am întâlnit adversari, să zic eu așa, de calibru și zic eu că ne-am comportat destul de bine. Încă nu suntem la ceea ce eu îmi doresc, la acel ritm de joc în care să pun tot timpul adversarul sub presiune, dar mă declar, să zic, pentru perioada asta mulțumit. Viorel Tănase este conștient că meciurile amicale nu seamănă cu partidele oficiale care se dispută la altă intensitate. Normal, așa ar trebui să se întâmple. Având rezultate, moral bun, te aștepți ca și în campionat să ai rezultate asemănătoare. Dar în carieră mi s-a întâmplat să câștig, să spunem, toate jocurile amicale și după aia am început cu o înfrângere sau am câștigat toate meciurile amicale și nu am pierdut cel puțin 6-7 etape. Eu pregătesc echipa și, să spunem, vreau să o aduc la 100% în prima etapă. Acum cred eu că după cum se pregătesc, așa voi face. Stăteam de vorbă chiar duminică seara cu Gheorghe Hagi și era foarte supărat că el a câștigat toate meciurile în pregătire sau n-a pierdut, a făcut și egalul și a debutat cu o înfrângere acasă, ceea ce l-a supărat foarte tare și nu a avut randamentul elevii lui cum a avut în jocurile amicale. Dar nu poți să ai o rețetă câștigătoare tot timpul sau... Noi asta pregătim și sperăm să avem rezultate cât mai bune. Metalosport dispută miercuri o nouă partidă de verificare în compania unei echipe de ligă superioară. Metalosport Gloria Buzău se joacă pe stadionul Dunărea 2 de la ora 11.